Acum hai să mai descrețim frunțile cu o poezie despre o cioară, intitulată chiar Cioara. Câmpul alb, ca un cearceaf, până în zări se desfășoară. Sus, pe un stâlp de telegraf, s-a oprit din zbor o cioară, nemișcată în vârf de par, ca o agvilă pe un soclu, oacheșă ca un hornar și macabră ca un cioclu. Neagră ca un as de pică sub nemărginitul cer, singuratică și mică cât o boabă de piper. Gârbovă ca o feștilă într-un cap de lumânare, ca o mutră imobilă de harap cu nasul mare, dar sinistră și pârlită de la coadă până în plisc, ca o pajură trăsnită într-un vârf de obelisc, încrustată în atmosferă ca un ou de ciocolată, amărâtă și stingheră ca o prună afumată, cu alura interlopă ca un muzicant în frac, cuvioasă ca un popă și smolită ca un drac. Demnă ca un om celebru, mistică și fără chef ca un bazorelief de pe un monument funebru, incomodă în soare ca un gunoi în ochi, nefastă ca un chibiț ce stă în coastă la un joc de bacara, suspendată ca o notă pe un portativ gigant, slută ca o hotentotă părăsită de amant, mică în mijlocul naturii, ca un fir de praf de pușcă, neagră cum e cerul gurii la un câine care mușcă, cruntă ca o vânătaie cauzată în meci de box, ca un bulgăre de cox care a stat o noapte în ploaie, resemnată ca în vitrină o reclamă pentru vulg și ușoară ca un fulg de funingine în lumină. Tristă ca un crep de doliu în văzduhul diafan, ca un punct aerian pe al zăpezii alb orgoliu. Stranie ca un ponos al priveliștii de cretă, solitară și cochetă ca un cuc de abanos, neagră ca o muscă în lapte și fantastică în contur, ca un miez adânc de noapte cu lumină împrejur, fină ca o acadea de țiței topit la soare, prinsă în falduri de ninsoare, ca un fiong de catifea. Ireală ca un duh, cu penajul ei feeric, ca o cupă de întuneric răsturnată în văzduh. Gravă ca o rugăciune și posomorâtă ca o figurină de cărbune cu nuanțe de cacao, tragică ca o emblemă a obștescului sfârșit, sumbră ca o anatemă aruncată în infinit, mută în liniștea câmpiei ca un bloc de piatră arsă, ca un ghem de beznă toarsă din fuiorul veșniciei. Atârnând de bolta goală ca un uger de catran unde pruncii lui Satan vin plângând să sugă smoală. Piază rea ca un blestem a zvârlit așa într-o doară Creatorului Suprem și banală ca o cioară.